Anul acesta se împlinesc 181 de ani de când Zapos a sfințit în prima dată această biserică, ctitoria lui Niculții. 160 de ani de când Iracli Porumbescu a plecat din Boian cu familie. 166 de ani de la nașterea lui Ciprian Porumbescu, care a devenit un renumit compozitor român, care a scris două imnuri, care a și opereta Crainom. În aceste 181 de ani, în această biserică au slujit, se poate spune, din acest sobor Iraclei Porumbescu, vreau să amintesc pe Gheorghe Volcinski, care în primul război mondial, până la război și după război, a slujit în această biserică. După ce a reparat biserica, ce au făcut rușine, nu trebuie să spun că știți, a reparat biserica, s-a retras la mănăstirea Putna și s-a călugărit. Am avut ocazie să fiu la mănăstirea Putna și să mă întâlnesc cu un preot bătrân care l-am întrebat, oare este așa documente acolo despre Gheorghe Volcinski? Mi-a răspuns părintele călugăr că da, în arhivă se află, numai că numele când se călugăresc se schimbă. Aș vrea să amintesc și pe preotul Boris Țapu, care a slujit după al doilea război mondial. Ce greutăți a întâmpinat, nu trebuie să vă spun că tot aproape știți cum era în timpul Săbinței. Două cuvinte să spun despre români din Boian, care s-au gândit peste 160 de ani să-l aduc pe teritoriul bisericii pe Iracle Porumbescu, care era numit preot pacifist și care iubea trei lucruri: copiii, florile și muzica. Domnul Boată, îl știți tot bine, vreau să numai să spun că a reparat biserica din Arboren pe din afară în timpul sovieticilor. Asta a fost tare mare greutate. A tăiat copaci din jurul bisericii, a vândut lemnul și cu banii cei și banii credincioșilor a reparat biserica. Dar cum se lasă biserica fără copaci? A plantat împreună cu Ion Scripcaru, Dumnezeu să-l odihnească, braz care și astăzi sunt în jurul bisericii Arborini. A plantat și la școală. Și drumul care unește Arborini cu Boianul le-a plantat pe de-o parte și pe de-alta cu cireș. Toți boincenii s-au înfructat din roada acestor cireșuri. Un modest prieten adevărat m-a luat domnul Toma pe dinainte, că eu am cetățean de onoare. Și tânărul sculptor îi doresc zbor înalt în profesia frumoasă, dar nu ușoară. La toți, multă sănătate, fericire în familie, voie bună, pace și liniște.